Bună, fetelor! Bine ați venit în bucătăria Luminiței, adică în bucătăria mea. Astăzi vom face împreună ardei umplut ca la mami acasă. Eu aici am nevoie de... Nu că am nevoie, am pregătit și asta voi prepara. Am 11 ardei gogoșari și mai am 4 ardei din ăștia medi, gras. Am o roșie babană. O să am nevoie și de 2-3 linguri de pastă de roșii, de bulion, tomate. Am aici 2 cepe. Și aici am 2 mâini de orez, care le-am spălat înainte, bine, să nu mai iasă apa albă. Și 600 de grame de carne tocată, cu puțină grăsime în ea. Așa, și o să mai am nevoie de condimente. Eu o să pun condimente: cimbru, mărar, cimbru uscat măcinat, mărar verde, sare, sarea nu trebuie să lipsească, un praf de usturoi, îmi place să pun, usturoi măcinat, usturoi pisat, usturoi praf, nu știu cum să zic, usturoi uscat. Așa, și cam atât am nevoie. Acum trebuie să călești ceapa și, fetelor, eu aici întotdeauna, după ce am curățat ceapa, prima foaie, ați observat, este puțin mai pălită. Eu o dau jos întotdeauna. Nu avem ce pierde, fetelor, o singură foiță de ceapă. Eu o dau pentru că nu-mi place, nu știu, uneori poate fierbe mai greu sau chiar dacă o călești este un pic mai nașpa decât cealaltă, deci nu este atât de fragedă. În fine, deci haideți să tocăm ceapa și o călim. Așa, fetelor, eu am pus ceapa la călit aici la foc foarte mic și între timp voi curăța ardei. Îi curăța așa ușor cu vârful cuțitului pe lângă cotor. Ia uitați, sper să se vadă acolo ce fac, nu? Scot ăsta și după aia iau și tai ușor prinăuntru să scoatem bine cotorul. Semințele, tot ce a mai rămas pe aici, da? Și ne ajutăm frumos de deget și scoatem tot ce este aici. Ați văzut? Așa. Scuturăm. Deci am scuturat. Și acum iau și îl trec sub jetul de apă puțin să scot toate semințele dinăuntru. Ați văzut? Ia uitați ce frumos arată înăuntru. Așa. Amestecăm puțin în ceapă. Și acum începem cu gogoșarul, care la fel procedăm. Eu caut să fac gaura cât mai micuță, pentru că nu-mi place să îl tai de tot. Așa, am tăiat. Și acum ridic de cuțit puțin în sus și pac, scot cotorul. La fel procedez. Cu vârful cuțitului tai în interior, așa, rămășițele din cotor și la fel cu degetul iau și scot puțin ce mai e pe aici, scuturăm, așa. Ce frumos miroase ceapa asta verde. Uitați. Așa. Acum îl trec la fel sub jetul de apă. Așa, am uitat, fetelor, să vă zic, eu pun și un nou. Deci eu fac ardeiul ăsta umplut la fel cum îl face mămicuța mea. Da? Ia uitați ce frumos arată, fetelor. Și acum trebuie să iau și un nou să pun aici. Uitați, și un ou o să pun în compoziție, fetelor. Eu așa fac.
Bueno, eu vă las și revin când am tot ardeiul de... Că trebuie să mă grăbesc, da, să-l curăț. Așa, fetelor. Ceapa noastră s-a călit la foc foarte mic. Deci nu trebuie rumenită, trebuie doar să devină translucidă. Ok, acum adaug orezul care l-am spălat înainte. Așa. Amestecăm. Așa, ia să vedem, e bine focul. Amestecăm, îl lăsăm puțin. Eu am pus un pic mai mult ulei pentru că nouă ne place să fie mai grăsun. Ok. Acum o să adaug aici, cred că nu se vede. Acum se vede, nu? Așa. Acum o să adaug aici 3 linguri de tomate, de pastă de bulion. Așa. Și lasă să se călească cu totul puțin. După care voi adăuga puțină apă. Ups. Bine că dau pe jos. Așa, o să las așa să se călească puțin. L-am lăsat vreo 2 minute să călească orezul cu ceapa, cu tomatele, așa. Și acum adaug vreo 100 de ml de apă. Și las până scade apa. Dacă este nevoie, mai adaug apă, puțin câte puțin. Trebuie să las orezul să fiarbă undeva până la jumătate. Da? Deci bobul de orez să fie fiert doar la jumătate. No, între timp eu m-am ocupat de ardei, i-am călit aici. I-am curățat, scuze-mă, fetele. Eu mai adaug puțină apă, fetelor. Așa, deci în total am adăugat o cană normală. De 200 de mililitri. Și lasă fiarbă în continuare până ajunge la jumătate. Gata, fetelor, eu opresc focul aici la ardei, la ceapă orez, pardon, scuzați, la ceapă orez și bulion, pentru că este fiert orezul la jumătate. Haideți să vă arăt și cât de... Ia uitați-l. Vedeți? Deci orezul a fiert undeva la jumătate. Vai, mă frige. Stați că am un bob aici. Ia uitați-l. Ați văzut? Deci este foarte bun. Este fiert la jumătate. Acum îl lăsăm să răcească. Între timp i-am curățat roșia aceea babană care v-am arătat-o. Și acum mă apuc să o blendui și pregătesc condimentele și între timp se răcește și carne. Ceapa cu orezul, pardon. Așa, fetelor, aici am blenduit acea roșie mare babană. Ia uitați-vă cât a ieșit. Deci cred că a avut 800 de grame o roșie. Așa, fetelor. Prăjeala s-a răcit. Bueno, este un pic călduță. Am aici carnea cu puțină grăsime. Am adăugat sare. Am uitat să vă spun, am adăugat sare și aici în prăjeală, când am călit ceapa. Bueno, deci am adăugat aici peste carne sare, puțin mărar, puțin mai mult, că îmi place la nebunie. Mărar verde de la congelator, da? Așa. Am eu trucul meu cum să iau punga, să pun direct așa, fără să cadă mai mult decât doresc. Adăugăm puțin cimbru. Fiecare adaugă după cum îi place. Puțin usturoi praf. Puțin omul, da? Doar un pic cât să-i dea puțină aromă. Puțin piper. Ia asta. Puțină boia
picante, iute. E asta pentru că va ieși prea iute, pentru că mai adaug ceva. Și aici, pentru surpriza mea, mai am doar puțină boia dulce. Asta este. E perfect suficient pentru asta. Vreau să spun că nu mai am. Va trebui să cumpăr alta. Acum ce mai adaug? Aici am un sos picant mexican, care îmi place foarte mult să-l adaug la mâncăruri, la ciorbe. Ok. Și pun doar picătură 2, 3, 4. Ia asta! Au picat undeva vreo 6 picături. E perfect. Așa. Aici am pregătit un nou și o să-l pun și pe el. Așa. Și gata de moment. Începem să amestecăm. Ok, începem și amestecăm cu mânuța, pentru că este mai comod, așa, parcă simțim noi că muncim cu adevărat, nu? Am mâinile destul de curate, așa că n-am nevoie să pun mănuși, nu fac pentru alții, fac pentru mine, pentru familia mea și nu lucrez cu mănuși, așa. Bine, câteodată, când este cazul, chiar îmi pun mănușă. Acum, de exemplu, trebuia să-mi pun mănușă pentru că să adaug grăsimea asta cu ulei, cu nu știu ce prăjeala și deci este perfect de bine așa. Da? Am amestecat și acum, perfect. Acum o să adaug cărnița. Cărnița, prăjeala, fetelor. E de la oboseală, fetelor, scuzați. Așa. Să-mi spăl gheruțele. Așa. Îmi șterg gheruțele, mi le spăl gheruțele, mi le șterg, tarara. Și începem și amestecăm. Madre mia, ce-mi place. Eu prima dată îl fac așa. Ting, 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 ca să se amestece mai repede. Așa. Și acum îl iau și îl fac așa. Și îl amestec bine să se incorporeze toată grăsimea, tot uleiul. V-am spus, mie îmi place să-l fac mai gras. Și o să vedeți că la final nu o să mai arate așa când amestecăm bine, bine, bine carnea. Nu? Nu, deci eu va trebui să o amestec super, super, super bine acum. Așa, fetelor. Acum o să încep să umplu ardeii. Nu mai pun mâna pentru că m-am umplut de așa. Și este mult mai frumos și mai practic acum să-i umplem cu lingurița, nu cu mâna, da? Luăm câte puțin și umplem frumos. Așezăm frumos cu lingurița. Eu sper că se vede acolo, nu? Eu nu le pun niciun căpăcel acum, de moment. Altădată le pun căpăcele, de data asta nu le-am pus căpăcele pentru că nu au fost cotoarele acelea, ați văzut, verzi frumoase. E. Și așa că nu le pun niciun căpăcel. Ia uitați ce frumos arată. Îi așez frumos în tavă. Și acum umplem și unul din ăsta. Și așa continuăm cu toți până îi umplem frumos. Da? Ați văzut, fetelor? Deci, nu uitați, da? În momentul când călim ceapa, presărăm puțină sare pe ceapă. De ce? Pentru că ajută să scoată zeama din ceapă. Eu am pus sare și în roșia care am blenduit-o, în acea roșie babană care ați văzut-o. Am pus sare și în compoziție. Dar trebuie să punem fiecare după gust. Fiecare după gustul nostru, cum credem că trebuie pus. Eu să știți că am dat drumul la cuptor la 200 de grade să se încingă, pentru că nu vreau să să pun tava cu cuptorul rece și să aștept până se încinge cuptorul, după aia până dă tava în fier, până nu știu ce. Nu, eu îi bag direct la cuptor, deci îi fac și nu ală. Gata, fetelor, eu am terminat ardeiul de umplut, deci am 11 ardei din ăștia gogoșari și 5 ardei grași. Da?
la care am folosit 600 de grame de carne. Ia uitați, pentru o tavă. Bine, mai avea loc aici un ardei, dar atât mi-a ajuns carnea, atât am folosit. Uitați, nu mai am carne deloc, asta e. Ok, acum ce face luminița? Să vă spun ce face luminița. O să așez așa. Acum o să iau sucul de roșii care l-am blenduit, da? Ați văzut că am pus o roșie din aceea super babană. Așa, și torn un șorp între ei. Bun, am mai picat și pe ei, dar nicio problemă, fetelor. Oricum se duce sucul de roșii printre ei. Și nu o să-mi ajungă pentru că am pus o singură roșie, cu toate că a fost foarte mare. Dar eu o să mai completez acum și cu apă aici. Da? Și o să completez tot cu vasul acesta cu apă. Ce bine arată! Deja parcă miroase ardei umplut. Așa, trebuie să mai pun apă, să fie undeva 3 sferturi. Ardeii să stea undeva 3 sferturi în apă. Nu umplem de tot, pentru că știți că ei prin fierbere se mai înmoaie și după aia vine și noată în apă. Deci haideți că eu fac, uite așa. Bine, mama mea normal pune apa fierbinte peste ei. Dar eu am pus cu apă rece, roșiile sunt tot reci, trebuia să le încălzesc puțin, adică să le aduc la punctul de fierbere, în fine, și așa puteam să fierbe mai... Deci dacă vreți să grăbiți treaba, între timp ce umpleți ardei, puneți sucul de roșii la fiert, roșia blenduită sau dacă folosiți mai multe roșii, îl puneți să fie fierbinte într-o lecică, într-o oală, scuzați, așa, și apa la fel, puneți și apă să fie fierbinte și atunci grăbiți treburile. Și acum o să adaug 2 foi de dafin, așa frumos, foi de dafin vers, fetelor, ia uitați. Ce frumos miroase! Din grădina mea de pe balcon, fetițelor. Ați văzut? Și punem așa între ei frumos. Haideți că pe asta o pun mai așa în partea asta. Și gata, fetelor, mergem cu ei la cuptor la 200 de grade pentru o oră jumate. Eu o să-i țin cu rezistența de jos o oră, din momentul când dau un fiert. Din momentul când ei încep să fierbă în clocote, îi țin o oră. După o oră le opresc rezistența de jos și o pornesc pe cea de sus și mai las o jumătate de oră. Da? Știți ce fac acum? Ca să dai mai repede în fiert, o să-i acopăr cu o folie de aluminiu. Până începe să dai bine să fiarbă ei ca lumea, da? Așa le grăbesc și eu puțin și după aia le depărtez folia de aluminiu. Deci, ca și o oală cu mâncare. Când este capacită, automat fierbe mai repede, mai bine, na. Așa și ăștia, dă mai repede în fiert. Și acum iau o folie și astup. Așa e mărina. Deci așa fac, da? Îi acopăr frumos cu o folie alimentară. E asta la cuptor cu ei, fetițelor. Gata, fetelor, am trimis ardei la cuptor și am uitat să vă spun. După o oră îi scot de la cuptor și le presar printre ei așa frumos pătrunjel verde. Și le apăs ușor așa cu furculița să intre printre sucul de acolo de roșii cu apă, bineînțeles că o să scadă până atunci, o să rămână un sos așa frumos, un sos gustos, super. Și după aia îi las cu rezistența de sus încă o jumătate de oră și o să vedeți aromă, nebunie totală.
Gata, fetelor, eu am scos ardei de la cuptor și să vă spun ceva. Soțul meu nu mai m-a lăsat să le scot folia alimentară, nu, folia de aluminiu, pardon, folia aceasta de aluminiu. Pentru că mi-a zis că dacă voi scoate folia de aluminiu în momentul când îi vor da în clocot, vor începe să fiarbă, se va duce sucul și nu știu ce și va rămâne puțin și grosuț. Ei, și soțului meu îi place zeama aceea să fie sucul lărce, să rămână cum ar fi mai mult suc. No. Și acum îi îndepărtez după o oră folia alimentară, care am să o arunc direct, așa. Măi, nu, haideți să vă arăt aici ce frumos. Da, se văd, nu? Da, se văd, fetelor, ce să mai... Stați să iau două furculițe. Să-mi așez eu așa, că au luat-o puțin razna ăștia. No, bine, fetelor, spre ghinionul meu nu s-a înregistrat când am pus pătrunjelul verde, da, care l-am avut tocat așa frumos, proaspăt. Am pus pătrunjelul verde deasupra, ia uitați ce frumos, deasupra. Am pus frumos, până prin zeamă și pe deasupra am aruncat așa. Ia uitați-vă ce frumos arată. Și pe ăsta-l opresc să pun. Când trecem la masă, îmi place să pun puțin pătrunjel verde așa pe deasupra, da? No, ăștia nu mai durează mult, ia uitați ce frumos arată. Ups, haideți că răstor totul aici. Bueno, în fine, am pus pe un grătar pentru că tava noastră frige. Acum ce voi face, fetelor? Cum v-am spus, îi trimit la cuptor cu rezistența de sus. Vai, mâna mea mi-a ars-o pe stânga. Așa, deci doar cu rezistența de sus la 200 de grade. Deci nu le schimb temperatura. Ok? Așa. Și ăsta grătăruțul o las aici pentru că o să am nevoie. Și țin o jumătate de oră, fetelor, la cuptor, da? Cu rezistența de sus o jumătate de oră, e asta. Și după o jumătate de oră trecem și păpăm. Gata, fetelor, ia uitați, ardeii noștri sunt buni pentru servit. Deja închid în sec, nu mai pot. Vedeți ce frumos au ieșit? Uitați-vă. Se vede, nu? Ok. Acum să servim. Nu? Ok. Îi luăm frumos. Cu mare, mare grijă să nu se rupă, pentru că e păcat de ei. Ia uitați ce frumos arată, ați văzut? Așa. Să pun puțină lumină. Cred că nu se vede deloc, fetelor. Eu așa cred, nu știu. Se vede? Bueno, nu știu dacă se vede, dacă nu se vede, în fine. Acum luăm și un ardei gras. Am uitat să vă spun ceva, fetelor. Eu, în timp ce se coceau, luam cu lingura, așa, da? Și puneam câte un pic peste, în mijloc, da? Și așa nu rămân seci în mijloc niciodată. Sucul ăla vine și se, uitați, așa. Nu, stați așa că nu se vede. Deci, luam și puneam așa. Haideți că vă arăt acolo. Pe... aici. Se vede? Deci luam și puneam așa peste ei. Și automat sucul intra în ei frumos, cât un pic, cât un pic. Deci din când în când așa, de vreo 2-3 ori. Am luat și am pus zeamă peste ei. Și așa se văd perfectation. Da, fetelor? No. Și acum să luăm un ardeioș. Așa. Ia uitați-vă. Și din ăsta grăsun, da? Care îl voi întoarce, uite așa, și îl voi tăia frumos cu un cuțit, pentru că mie așa îmi place. Uitați-vă cât de frumos arată, vai, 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 viața mea. Ia uitați. Și
Și pe ăsta îl iau și îl așez așa frumos, dar nu merge. Nu merge pentru că e prea micuț. În fine. Așa. Și acum, vin și pun puțină zeamă peste ei, pentru că v-am spus și mie, dar și soțului meu, ne place foarte mult zeamă. Așa. Pun și deasupra puțin. Dacă nu vreți să fie cu zeamă, nu e cu zeamă. Îl lăsați fără folie alimentară și automat sucul scade și rămâne un sos grăsuț. Vai, vai ce minunăție e aici. Și mai pun și aici așa un pic. Deci ne place la nebunie sosul acesta. Așa. Și ăsta este ardeiul nostru. Și o să-l servim cu iaurt grecesc, iaurt natural grecesc, iaurt cremos, da? Nu știu de ce, dar acolo eu am impresia că se vede în ceață, în întuneric, nu știu, probabil că așa văd eu. Acum se vede mai bine, nu știu, depinde cum bate lumina. No. Și o să iau să pun așa, iaurt, aici colo, facem un fel de, așa cum trece bine prin căpățână, nu? Așa. Mai punem și aici așa un pic. Ia sta. Haideți să-i facem un fel de moțălău la ăsta. Bun, a căzut într-o parte, no problem. Și acum, cum vă spuneam, iau puțin pătrunjel verde și pun peste iaurtul ăsta. Uitați ce aspect frumos îi dă. Am pus prea mult, nu o pasă nada. Așa. Ați văzut, fetelor? Luminița asta. Mie vin ideile pe moment, fetelor. Și mai presărăm și pe aici un pic. Și uite așa, dar am vrut să pun și pe pătrunjelul, pe iaurtul acesta cremos. Madre mia, o bunătate, un delicie. A căzut aici puțin, dar nu-i problemă, o voi șterge. Vă place, fetelor? Uitați-vă. O bunătate. O bunătate, fetelor. Bineînțeles, dacă doriți, puteți să-i mai puneți aici o crenguță de cimbru în zeamă când fierbe, dar eu nu am mai pus cimbru pentru că am pus destul de condimente în compoziția de carne. Fetelor, eu vă pup, vă iubesc și sper că v-a plăcut videoclipul care vi l-am arătat. Cum fac eu ardei umpluți. Îi fac în mai multe feluri. De exemplu, aici, acum în zeama asta, puteam să fac o linguriță de făină cu puțină apă rece și amestecam frumos prin ea să iasă mai grosuț. Dar nu, n-are rost. Bine, câteodată fac și așa, dar mai mult așa zeama asta. Îmi place să întind cu pâine zeama aia. Doamne, e o minunăție. Fetelor, vă iubesc mult și să ne auzim cu bine. Și dacă v-a plăcut videoclipul nostru, puteți să dați un like. Eu îl primesc cu mare drag. Puteți să distribuiți. Eu las la aprecierea dumneavoastră. Vă iubesc mult și să ne auzim cu bine. Bye, bye!